Vă salut și bine v-am regăsit, bine ați revenit din nou pe canalul meu. Astăzi m-am gândit să discut despre un parfum al casei Bois 1920. Brand cu care de nenumărate ori am avut de-a face, am făcut chiar și câteva recenzii pentru parfumul acestui brand. Bottega Italiano Spigo, așa se numește brandul, 1920 anul apariției. Astăzi însă voi discuta despre un parfum apărut în 2018, pe care le țin în variantă de eșantion și sper ca în curând să fac roșii de o sticlă, pentru că parfumul este chiar fain, chiar dacă la origine este o reinterpretare pentru Aventus a celor de la Creed. Însă, comparativ cu Aventus, unde există nenumărate puncte negre, să spun, și vis-a-vis de preț și vis-a-vis de tot felul de loturi, care loturi nu-și mențin consistența din punctul de vedere al amprentei olfactive, unele sunt mai fructate, altele mai afumate. Cunoașteți, cred că, povestea. Cel puțin cei care reinterpretează parfumurile Aventus își mențin consistența pe partea aceasta de a respecta rețeta și a nu avea variații de aromă. Deci, Parana, care face trimitere la America de Sud, dacă nu fac eu vreo confuzie, cred că bazinul amazonian, este un parfum fain. Deci, aviz celor care căutați ceva similar cu Aventus, dar poate vi se pare scump. Este un parfum care mai degrabă nu se duce în zona fructată, cât mai degrabă în zona lichenoasă, aromatică și lemnos afumată. Chiar miroase foarte bine. În parfum regăsesc vetiver, regăsesc galbanum, avem ambră, avem și ceva note fructate, bergamotă, coacăze, mai regăsim mosc în parfum, dar de principiu considerați acest parfum ca fiind din categoria lemnos aromatic. Pe lângă vetiver mai avem și o notă de mesteacă în care dă o alură mai pieloasă, mai întunecată acestui parfum, iar per total a ieșit, cred eu, un șipr aromatic foarte interesant, cel puțin din punctul meu de vedere. Nu voi intra în toată, hai să spun, în tot rețetarul, în toată lista de ingrediente a acestui parfum, dar ceea ce v-am spus cred că sunt cele mai importante ingrediente care se manifestă la nivel de percepție. Este un parfum clasificat unisex, însă îl văd foarte potrivit pentru un bărbat. Nu pot să spun că evoluează, este un parfum plat, liniar, dar partea de deschidere și partea de mijloc, unde este mult mai, hai să spunem, mai plin de viață, mai bine asezonat de elementele constitutive, către final el devine mai fad, dar își păstrează cam aceeași amprentă. Deci nu ai parte de surprize sau nu ai, să spun eu, oscilații în ceea ce privește dezvoltarea parfumului. Așa cum am spus, un parfum lichenos, lemnos, cu o tentă pielos afumată. Foarte interesant, există și o tentă destul de astringentă, pe de o parte și bergamota, dar avem și nota de galbanum, astfel că cei care vă doriți un parfum din spectrul Royal Vintage de la Micallef, care e tot o reinterpretare pentru Aventus, sau parfumul de la Nichane pe nume Hasivat. Deci toate aceste parfumuri de care v-am amintit ca fiind reinterpretări sunt mult mai apropiate de Parana. Așa cum am spus, Aventus, probleme cu loturile, probleme cu ingredientele care de la an nu prea seamănă parfumul cu ce au scos ei inițial. Dar acum, dacă vreți ceva mult mai masculin ca temperament, eu spun să încercați acest parfum Parana. Știu că vine în două variante de îmbuteliere, 50-100 de ml, cu prețuri diferite undeva între 110 și 180 de euro pentru cele două volume. Astfel că, funcție de buget, aveți de unde alege. Știu că cel de la Micallef se duce peste 100 de euro, iar cel de la Nichane, de asemenea, pentru 50 de ml, de aproximativ 180 de euro, preț de retail. Pe când la acesta, pentru varianta de 100 de ml, dai 180 de euro, iar pentru cel de 50 chiar mai puțin. Concentrația lui este apă de parfum. Haideți să aplic, să rememorez parfumul. Chiar mi-a făcut plăcere să port acest parfum. Sper să reușesc să mai aplic. Bun. Pulverizează foarte, foarte fin. Mai am undeva la 15% din el. Așa cum am spus, tendința mea este să mi-l achiziționez undeva în viitor, pentru că miroase foarte bine, îl consider o variantă foarte reușită la capitolul reinterpretare pentru Aventus
Și această tendință mai lichenoasă, mai astringentă, mai aromatică, mai întunecată și lemnoasă e fantastic de reușită. Da, deci miroase chiar foarte, foarte fain. O deschidere aromatică, ușor, nu vreau să-i spun dulce, dar simți o tentă fructată ca urmare a notei de bergamotă. Și există acel iz de combinație și mesteacă și vetiver, dându-i o tentă pământie, lemnoasă, pieloasă, dar cu irizații ușor afumate. Miroase chiar foarte, foarte bine. E un parfum reușit, consider eu. Nu e unic, deci ca să lămurim acest lucru, deci n-are treabă unicitate, inovație la acest capitol, cât mai degrabă o reinterpretare sau o iterație pentru Aventus, dar la categoria așa, da. Bun. Din punctul de vedere al perioadelor optime, când consider că acest parfum poate fi purtat, eu mă gândesc că îl poți purta pe întreaga perioadă a anului. Există tendința și lemnoasă, piroasă, care îl face pretabil pentru temperaturile mai reci. Există și tendința aromatică, verde, ușor, citrată, astringentă, care îl face de asemenea pretabil pentru temperaturi medii, ușor ridicate. Deci, cred că este un parfum de tot anul. Ținută, casual, elegant până la o ținută formală, îl poți purta în foarte multe situații, și la serviciu și după serviciu, și la petreceri și în situații mai sofisticate. Cu siguranță că aveți unde să-l purtați. Vârstă îl consider cam de la un 30 de ani în sus. Am lămurit partea de concentrație și partea de preț. Partea de performanță. Venind în concentrație apă de parfum, performanța este medie cu o tendință ridicată. Cel puțin eu atât am experimentat la manifestarea lui. Asta însemnând o longevitate de aproximativ 7 ore minim, cu o proiecție undeva la 2 ore jumate, 3 ore. Chiar și după 7 ore îl simt la nivelul pielii, dar se simte deja foarte fad și a pierdut din putere, din portanță, să-i spun. Dar consider că este un parfum cu o performanță acceptabilă. Cei care căutați parfumuri care să îl simt și a doua, a treia zi după ce ai făcut eventual 20 de dușuri, nu se încadrează în acea categorie, cu toate că posibil ca să existe pe piață diferite reinterpretări care să fie în așa măsură chimizate încât să stea pe piele chiar și după câteva zile și eventual câteva dușuri. Ok, am lămurit toate punctele importante pentru Parana de la Casa Boys. Deci din punctul meu de vedere este un parfum foarte bine făcut, un parfum care nu vine cu nimica nou, nu este inovativ, cât mai degrabă este o iterație al unui parfum scos de către cei de la Creed. Preț destul de bun pentru cele două tipuri de volum, 50 respectiv 100 de ml, deci nu este un parfum din categoria 200 euro și peste, cât mai degrabă sub. Performanță medie, consider eu un parfum care îl consider foarte versatil și la capitolul situații unde îl poți purta, dar și la partea de perioade când îl poți purta pe parcursul anului. Astfel că recomandarea mea este ca, dacă aveți ocazia să testați acest parfum, cei care l-ați testat pe originalul Aventus și vreți ceva care să fie mai ieftin și eventual mai lemnos, nu cred că ar fi un risc să vi-l cumpărați pe netestate, dar eu recomand în principiu întotdeauna e cel mai sigur să-l testați. Deci, recomandarea mea este, dacă aveți ocazia, testați-l. Cei care sunteți fani Aventus și din vari motive nu vreți să vi-l luați pe acela, aveți aici un alt, hai să spunem, înlocuitor pentru el. Aceste concluzii fiind trase vis-a-vis de parfumul Parana de la Casa Boys 1920, voi pune capăt acestui clip aici. Ca întotdeauna mi-a făcut plăcere să vă prezint, să discut despre un parfum al Casei Boys 1920, un parfum care sincer mi-a făcut plăcere să-l port și îl consider de perspectivă, așa cum am menționat, poate în viitor îl voi adăuga în colecție. Ca întotdeauna vă doresc toate cele bune, testați-l dacă aveți ocazia și până data viitoare când ne vedem într-o nouă recenzie, vă salut pe toți. Numai bine!